Ia, iubitul meu. Ține tata David aici. Ține tata fă cosul ăsta-i. Ține fă cosul ăsta-i, iubitul. Ține iubirea asta mică aici, tăticu. Așa, tata. Așa, tata, trebuie să ne distrăm, tata, să fim... Trebuie să ne distrăm, tăticu. Așa, trebuie să ne distrăm, să fim bucuros. Veselii, tăticu, veselii. Da. Ce-ți fac? Mă joc cu fiorul. Nu plânge, ei. Râde, da. Cred că da. Ah. Da. Sport Cristian Asimini. Ai avea acum, dar trebuie să descarci în calculator, să pui pe FTP. Da, îți dai o adresă. Dar știi cum spune pe FTP, nu?